În cadrul întrevederii cu operatorii de turism, primarul municipiului Iași, Mihai Chirica, a dezbătut strategia de turism a Iașului. Municipalitatea și operatorii lucrează împreună pentru creșterea numărului de turiști din Iași, dar și din Moldova. Titlul de capitala istorică a Iașului este unul deosebit și trebuie profitat de această oportunitate pentru implementarea tuturor sarcinilor din turism, în ceea ce privește Asociația de Management al Destinației Turistice, se va face o colaborare și cu Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Următoarea întâlnire cu operatorii de turism va fi la începutul lunii martie.